pregătiți zilele astea. Acum aveți timpul și posibilitatea să vă faceți alte rețete. Eu sunt acasă și mă ocup de hobby-ul meu. Paște fericit și totul va fi bine! Dragi clienți, ne este dor de voi, suntem alături de voi, vacanțele continuă, Paște fericit tuturor! Noi rămânem în casă, dar nu stăm acasă, muncim pentru voi, de vremurile mai bune, sărbători fericite! Vă pup! De ce nu? Totul va fi bine și ne vom revedea cu noi planuri de vacanță. Paște fericit! Să ne vedem cu bine! Sărbători fericite! Vă pup! Bună! Stau acasă și mă bucur de vremea frumoasă. Urmează sărbătorile de Paște, așa că să ne bucurăm cu toți. Stați acasă și în curând vom merge în super minunate vacanțe. Să avem cu toții Paște fericit! Vă pup! Ne pregătim de Paști și desenăm cu toții ce copii? Ouă roșii! Și cum le spunem tuturor? Paște fericit! Paște fericit! Paște fericit! Paște fericit! Hristos a înviat! Care spune? Da.